Salutare! Astăzi vreau să vorbim despre un subiect care va aborda două materiale care sunt cele mai utilizate în sistemul de învelitoare al unei construcții, fie că este casă, fie că este o altă construcție cu o altă funcțiune, și anume țiglă sau tablă. Nu înainte de a începe această prezentare, am să-ți aduc aminte de binecunoscutul buton de subscribe și, de ce nu, și de clopoțel dacă vrei să fii notificat atunci când aduc un material cu un subiect nou de fiecare dată. În felul acesta nu vei mai avea niciun fel de grijă pentru că o să fii notificat de către YouTube. Te invit să fii alături de mine pe parcursul acestei prezentări pentru că mai mult ca sigur o să-ți fie foarte utilă această informație. Așa că o să încep această prezentare prin a-ți enumera punctual, zic eu, despre ce înseamnă țiglă și ce înseamnă tablă și cum ai putea să faci o alegere mai ușoară. Țiglă sau tablă? Ce material folosim pentru un acoperiș la o casă? Păi, atunci când pornim un proiect, fie pentru o casă, fie pentru o clădire de birouri sau, de ce nu, depozitare, închiderea unui astfel de proiect nu se poate realiza fără o soluție personalizată de acoperiș. Soluțiile și tipologia de acoperire în ultimele decenii a devenit din ce în ce mai diversificată datorită tehnologiei, dar și a capacității de producție. Revenind la subiectul de astăzi, unde ar trebui să construim un răspuns la întrebarea țiglă sau tablă. Urmărește-mă până la final pentru că am să îți prezint în această prezentare câteva caracteristici astfel încât alegerea să îți fie mai ușoară atunci când vei realiza un proiect. Bonus, în finalul acestei prezentări am să-ți spun și despre acoperișuri verzi. Rolul unui acoperiș pentru o construcție. Ce rol are un acoperiș? Păi, așa cum am spus și la început, nu prea putem considera un proiect finalizat fără o soluție de acoperiș bine pusă la punct. Chiar dacă poate uneori pare o parte simplă și din păcate deseori am văzut-o realizată în grabă și superficial, acoperișul este o etapă foarte importantă. Dacă ne imaginăm o jucărie Lego compusă din mai multe piese, o casă fără acoperiș nu este o jucărie completă. Diferența este dată în schimb de responsabilitate. Da, suntem foarte responsabili de cum alegem și construim acoperișul, deoarece acesta are cam aceeași importanță cu fundația unei construcții. Punând accent pe câteva elemente cheie, trebuie să menționăm în mod expres ce criterii minime ar trebui să bifeze un acoperiș. În primul rând, acesta ar trebui să fie practic. Când spunem practic, ne referim să fie ușor de realizat și dacă nu este cazul să-l complicăm, să nu o facem. Chiar dacă uneori există o tentație de a face un acoperiș din cât mai multe muchii și coame complicate. Doar de dragul complicațiilor, mai bine nu. Există acoperișuri foarte frumoase, chiar și într-o singură apă, și am să îți arăt imediat în imaginile ce vor urma, însă mai întâi aș vrea să-ți spun despre ce tipuri de acoperiș poți realiza în mod uzual la o construcție. Tipologii de acoperișuri. Care sunt cele mai recomandate soluții? Păi, avem acoperișurile în șarpantă, cu o apă, două ape sau patru ape și acoperișurile de tip terasă. Cam așa ar arăta un cartier de locuințe populat preponderent cu locuințe cu un acoperiș șarpantă. Fie că este un acoperiș în două ape, fie că vorbim de un acoperiș în patru ape, aici cam aceasta a fost soluția cea mai des agreată. De obicei, aceste comunități, precum sunt casele din imaginea prezentată, sunt realizate, construcțiile au această soluție de acoperiș pentru că de cele mai multe ori este stabilită printr-un regulament local de urbanism unde se specifică în mod foarte clar cum ar trebui să fie acoperișul unei construcții sau al unei case în speță. Acoperișul șarpantă, într-o apă. Uite cât de bine arată o soluție mega simplificată într-o singură apă, o singură pantă. Ba chiar aș putea spune că o altă soluție în două ape, să zicem, nu ar fi pus așa bine în valoare o casă simplă ca și design. Deci, uneori, lucrurile simple pot arăta chiar foarte frumos.
precum această casă, cu un design destul de modern. Acoperișul șarpantă în două ape. O soluție de acoperiș în două ape o pot descrie ca fiind una funcțională și cu un rol bine stabilit, și anume de a asigura în parametri optimi și eficienți modul de învelire, însă într-un sistem mai simplificat. Uneori, posibil să nu fie cea mai de succes soluție în materie de design pentru proiectul de arhitectură, dar cu puțin efort din partea arhitectului și a imaginației acestuia poate ieși ceva frumos, chiar dacă este într-un design simplist. Avantajul la acest tip de acoperiș este gama diversificată de materiale, dar și modul de execuție mediu, să zicem. Uite, casa asta de aici este o soluție cu mansardă și chiar dacă are această formă la mansardă aici, tot în două ape se prezintă acest acoperiș. O să vezi în exemplele următoare cum se prezintă soluțiile în 4 ape și acolo vor fi diferențe evidente. Un alt acoperiș șarpantă în două ape. Cum spuneam și în exemplul anterior, soluțiile în două ape în materie de design țin foarte mult și de intervenția arhitectului. Aici avem de fapt un acoperiș în două ape, dar cu niște ruperi de pantă ce îl fac interesant fără a-i afecta partea funcțională. Acoperișul șarpantă în 4 ape. Această soluție de acoperiș în 4 ape poate că este cea mai întâlnită ca o soluție de acoperiș. A fost și este una dintre soluțiile care încearcă încă din faza de proiect de a elimina eventuale probleme tehnice și de ordin energetic. Este o soluție pe care practic aș recomanda-o fără a fi complicată de realizat. Țigla. Tipuri de țigle și anume cele mai utilizate în construcții. Avem țigla ceramică, țigla betonată și țigla metalică. Țigla este unul dintre cele mai vechi materiale utilizate pentru sistemele de învelitoare. Țigla este o piesă fabricată dintr-un material rezistent la uzură, cum ar fi argila, cel mai des folosită, piatra, metalul, dar și cimentul sau chiar din sticlă, utilizată pentru a lăsa lumina să pătrundă prin acoperiș. Țiglele sunt cel mai adesea realizate din argilă arsă, de obicei glazate pentru uz intern și neglazurate pentru acoperiș. Țigla de piatră este de obicei realizată din marmură, onix, granit sau ardezie. Plăcile mai subțiri sunt folosite mai mult pe pereți decât pe podele, care necesită suprafețe mai durabile care vor rezista impactului. Avansul tehnologic în acest moment ne permite să putem avea la dispoziție țiglă ceramică, țiglă betonată și țigla metalică, acestea fiind cele mai des întâlnite pe piață, dar și cel mai des utilizate. Însă mai sunt și alte materiale alternative, precum materiale reciclabile. Țigla ceramică. De ce să alegi țigla ceramică? Un acoperiș cu țigla ceramică arată într-un fel, autentic să spunem, și chiar poți oferi un design aparte. Ar trebui să urmărești totuși în momentul de achiziție o țiglă bună cu proprietăți mai bune pentru o rezistență estetică în timp și eventual cu un tratament UV care să îi ofere o rezistență împotriva decolorării, dar și cu un tratament contra mușchilor verzi. Apar după o anumită perioadă de ani. Sunt anumite pete care apar din loc în loc și asta se întâmplă mai ales pe partea nordică a casei. Aspectele pro ar fi rezistența crescută la foc, ușurința în schimbarea plăcilor pe parcurs, perioada de garanție 50-60 de ani. Contra am avea faptul că montajul se realizează piesă cu piesă, este necesară o pantă minimă a acoperișului în cazul țiglei fără smalți, structura de lemn pentru acoperiș trebuie calculată special. Aproximativ 40 de kg pe metru pătrat. Aceasta este o estimare valabilă comparativ cu același producător pentru țigla betonată. Țigla din beton. De ce să alegi o țiglă din beton? Un material durabil, nu prea îl mai putem considera neapărat nou pentru că are poate mai bine de 2 decenii de când este utilizat în acest scop, cu toate că este un pic mai greu în manipulare, se pare că din specificațiile unui același producător care produce și țigla ceramică, țigla de beton pare să iasă mai bine la raportul de kilogram per metru pătrat. La aspectele pro regăsim o rezistență crescută la foc, ușurință în schimbarea plăcilor pe parcurs,
perioada de garanție 80-100 de ani, rezistența în timp sporită, rezistență mai mare la îngheț-dezgheț. Contra, regăsim același lucru ca și la țigla ceramică, pentru că montajul se face piesă cu piesă, este necesară o pantă minimă a acoperișului în cazul țiglei fără smalt. Structura de lemn pentru acoperiș trebuie calculată special, greutatea fiind considerabil mai mare. Designul inferior țiglei ceramice. Greutatea aproximativ 37 de kg per metru pătrat, fiind mai puține piese per metru pătrat comparativ cu țigla ceramică. Țigla betonată este mai ușoară decât țigla ceramică, comparație valabilă cu același producător pentru țigla ceramică. Țigla metalică. De ce să alegi țigla metalică? Țigla metalică este de fapt reinterpretarea materialelor de tip tablă care se utilizau în trecut la învelitoarea unei case sub un design similar în proporție de 90% cu țigla ceramică sau betonată. Producția acesteia se realizează într-un mod industrial și la o viteză foarte mare. Un mare avantaj poate fi oferit de rapiditatea în montaj. La două aspecte trebuie să fii atent. Accesoriile alese, și aici mă refer inclusiv, hai să reformulez, mai ales la șuruburile de prindere. Necesar să aibă garnituri de etanșare, cauciucate sau de teflon pentru a împiedica orice infiltrație. Dacă acestea vor fi compromise, în timp, acoperișul tău va avea de suferit și durata lui de viață va fi diminuată. La aspectele pro regăsim rezistență crescută la foc, însă aceasta va suferi deformări într-o situație nefavorabilă de incendiu, permite montajul pe suprafețe curbate, abrupte, poate fi adaptată pe șantier, gama de culori disponibilă este paletarul RAL, perioada de garanție 10-50 de ani, greutate redusă, etanșeitatea foarte bună, rapiditate în execuție, nu necesită structură de acoperiș specială, montaj facil al accesoriilor și greutatea care este undeva la 4-5 kg pe metru pătrat. Contra, am avea câteva aspecte, mai puține comparativ cu țigla clasică, și anume, necesită mentenanță, nu se recomandă montaj fără garanție și izolarea fonică, în funcție de produs, poate fi puțin problematică. Spre exemplu, dacă nu alegi o tablă, o țiglă metalică cu niște proprietăți fonoizolatoare, s-ar putea să ai un deranj la zona de mansardă dacă ai dormitoare pe timpul ploii, să zicem așa. Dacă vei urmări un material, o țiglă metalică cu proprietăți fonoizolatoare, vei atenua cât mai mult această problemă, să zicem. Panourile din tablă fălțuită. Acestea sunt potrivite pentru construcțiile de patrimoniu, pentru case și alte restaurări cu caracter istoric, terase și pavilioane. Soluția de panouri pentru învelitoare poate că este una din cele mai de succes în proiectele de restaurare pentru obiectivele cu caracter istoric, pentru obiectivele protejate. Acolo situațiile sunt cu totul diferite față de o altă construcție nouă, deoarece fiecare kilogram contează. Reabilitarea unei construcții vechi și de patrimoniu poate necesita uneori chiar și intervenții serioase de consolidare și atunci este foarte posibil să fie necesară o mică ajustare chiar la partea de învelitoare. Pe lângă aceste aspecte, oarecum tehnice, este și ușurința de montaj, dar și designul continuu. Desigur, aceste panouri pot fi utilizate și în alte exemple, precum terase, foișoare, pavilioane, însă eu am pus cel mai mult accent pe proiectele mai complexe, și anume restaurările și clădirile de patrimoniu. Panourile de tablă și unde poți folosi aceste panouri? Păi avem câteva aspecte pro: montaj rapid și ușor, o estetică incontestabilă a acoperișului cu o înclinație mare, panouri fără elemente de fixare vizibile, șuruburile sunt ascunse, preprofilare longitudinală pentru a crește rigiditatea acoperișului, posibilitatea execuției acoperișului cu pantă de minim 8%, gamă variată de nuanțe, etanșeitate și o rapiditate în execuție. Nu necesită o structură de acoperiș specială. Montajul facil al accesoriilor poate fi un mare avantaj.
Greutatea este de aproximativ 4-5 kg pe metru pătrat. Câteva aspecte contra. Manipularea, depozitarea la montaj, montajul tehnic, necesare accesorii la instalare și aș mai spune eu tot așa contra, tot legat de manipulare, fiind niște panouri, dacă în perioada de premontaj acestea suferă anumite lovituri, sunt compromise, adică vizibil cel puțin, dar și tehnic pot fi compromise. Tabla fălțuită. Aceasta poate fi folosită pentru case, blocuri, birouri. La fel ca la panouri, un design foarte modern și continuu, potrivit proiectelor de arhitectură cu un design modern. Avantajul la tabla fălțuită este că poate fi coborâtă cu ușurință și în plan vertical, și anume o poți aduce și puțin pe fațadă. Desigur, ține foarte mult și de proiect. Îți sugerez, și asta ar fi valabil pentru orice tip de învelitoare de tip tablă, dacă ai dormitoare la mansardă, să izolezi fonic foarte bine. Ba chiar ți-aș recomanda să alegi o tablă cu proprietăți de antifonare și atenuare a picăturilor de ploaie. O diferență tot va fi față de țigla clasică, dar o poți ajusta prin a căuta aceste specificații fonoizolatoare. Imaginează-ți să ai un dormitor la mansardă și să nu ai un acoperiș cu proprietăți fonoizolatoare. Recomandabil poți compensa cu vata bazaltică și în momentul ăla poți atenua zgomotul făcut de ploaie pe tablă. Tabla fălțuită și câteva argumente pro și contra. Este o soluție nouă, are un design modern, aplicații multiple și aici ne referim la unde o putem instala și cum am spus la început, case, birouri, retail, rapiditate în montaj, potrivit pentru proiecte atipice, proiecte personalizate. Greutatea pe metru pătrat este de aproximativ 7 kg. Contra, necesită antemăsurători, necesită o manipulare specială, adaptare tehnică la proiect, un montaj tehnic și necesită, bineînțeles, accesorii la instalare. Sistemele pluviale. Sistemele pluviale fac parte din zona accesorilor pentru un acoperiș. Acestea au un rol foarte bine definit și anume colectarea apelor din ploi și zăpezi. Aș vrea să cred că aceste sisteme sunt nelipsite oricărui acoperiș, dar au fost situații la construcții existente unde am descoperit lipsa acestora. Gheaburile și burlanele sunt cele care vor lucra și vor răzbi cu ploile și zăpezile. Altfel, fără, lucrurile vor aduce afecțiuni uneori iremediabile pentru acoperișul tău. Cred că asta ar fi o schemă de jgheab și burlan și ce anume piese ar intra în această componență. Scopul este de a colecta apele de pe acoperiș și de a împiedica scurgerea apelor pe sub acoperiș sau pe fațadă, preluarea apei din zăpada acumulată. Necesită, bineînțeles, un astfel de sistem, necesită o mentenanță și se recomandă prin curățare periodică curățarea frunzelor care ajung în acele jgheaburi. Eu aș mai recomanda să iei în calcul pentru perioada de iarnă, da, asta trebuie să o montezi din momentul în care vei face acoperișul, și un sistem de degivrare. O să ajute foarte, foarte mult acoperișul să funcționeze în parametri corecți și la fazele de îngheț-dezgheț. Acoperișul tip terasă este un mod mai deosebit de a închide un proiect. Acest tip de acoperiș are o linie mai modernă, dar și un rol funcțional, însă utilizarea lui este dependentă de mulți factori pentru a fi totuși un acoperiș de succes. Este pretabil pentru suprafețe mari, dar și mai ales atunci când spațiul poate fi utilizat în utilizări tehnice precum sistemele de ventilație, chillere sau, de ce nu, panouri fotovoltaice. Așa cum am spus și la începutul prezentării, am o parte pe care am denumit-o bonus. Mă refer mai exact că, odată cu prezentarea acoperișului de tip terasă, vreau să-ți spun și despre faptul că acest tip de acoperiș poate deveni un acoperiș verde cu o mare ușurință. Însă trebuie să ții cont de câteva aspecte, chiar dacă poți aduce prin acest tip de acoperiș verde ceva personalizat, poți avea un proiect atipic. Pentru a putea fi posibil acest lucru, este impetos necesar să realizezi o expertiză tehnică, înainte de o încărcare cu pământ fertil care are o anumită cantitate, greutate pe metru pătrat. Trebuie ținut cont că
Dacă expertiza tehnică va decide că structura de rezistență nu suportă o încărcare suplimentară, este de evitat. Dacă structura de rezistență permite, atunci poți avea cu ușurință un acoperiș verde sau, de ce nu, o grădină pe bloc. Când este pretabil acest tip de acoperiș de tip terasă? Acest tip de acoperiș de tip terasă este pretabil atunci când locuința sau construcția se află într-o zonă geografică cu climă caldă, cu o climă mai blândă. El poate fi realizabil și în alte zone, însă e foarte multă mentenanță care vine la pachet cu acest tip de acoperiș. Dacă ți-o asumi, e un acoperiș pe care îl poți face. Aspectele pro ar fi faptul că poți utiliza terasa, poți amplasa echipamentele tehnice, arhitectura casei este cu totul diferită și poate fi potrivit un astfel de acoperiș pentru un proiect dedicat, instalarea de panouri solare și posibilitatea de a transforma acest acoperiș într-un acoperiș verde. Așadar, poate deveni un acoperiș eco-friendly prin abordarea unei soluții de înverzire. Aici ar fi o schemă în care poți vedea cum poți utiliza un acoperiș de tip terasă cu scopuri tehnice pentru a monta echipamentele auxiliare unei construcții. Sper că ți-a plăcut acest material pe care eu l-am pregătit în clipul de astăzi și dacă ți-a plăcut poți să apeși butonul de like și poți să dai share acestui material dacă crezi că poate fi util și prietenilor tăi, dacă știi că ai cunoscuți care sunt în faza unui proiect și nu știu ce să aleagă pentru acoperișul lor, poți să dai share acestui material, dar cel mai important ar fi dacă ai o experiență complementară prezentării pe care eu am expus-o astăzi cu privire la acest material, la acest subiect, lasă-ne în comentarii ce ai întâmpinat tu sau care este experiența ta, pentru că în felul acesta ne putem îmbogăți cu toții cunoștințele. S-ar putea ca tu, cel care vizionezi acest clip, să fi avut o experiență pe care eu nu am reușit să o ating în această prezentare și în felul acesta poți ajuta un alt vizitator care vizionează acest clip printr-un simplu comentariu. Cu toții putem învăța unii de la ceilalți. Important este să nu ținem informația pentru noi, pentru că atunci nu mai are aceeași valoare. Dacă vei arunca o privire pe canalul meu, vei vedea și alte clipuri cu alte subiecte care îți pot fi de folos. Până data viitoare, te salut și spor la treabă!